Bun găsit la Gândul News, sunt Oana Svoboda, iată care sunt cele mai importante informații. S-a cutremurat pământul, un seism cu magnitudinea de 4,3 pe Richter s-a produs în jurul orei 14 în zona Vrancea, la adâncimea de 80 de kilometri. El a fost resimțit și în București, însă nu a produs pagube materiale. Cea mai puternică mișcare telurică din acest an a avut loc pe 26 mai, tot în zona seismică Vrancea și a avut magnitudinea reevaluată de 4,7 conform calculelor Institutului Național de Fizică a Pământului. Inițial fusese anunțată de 5,1. România și Bulgaria în Schengen, Parlamentul European va solicita încă o dată ca țara noastră și vecinii de la sud să intre în zona de liberă circulație. Săptămâna aceasta, deputații europeni vor dezbate subiectul legat de controlele la frontierele terestre, maritime și aeriene ale celor două țări. Acum, România și Bulgaria au acces numai pentru citire la sistemul de informații. Din Schengen fac parte toate statele membre UE, cu excepția Bulgariei, Croației, României, Ciprului și Irlandei. Noi și vecinii de la sud de Dunăre am depus o cerere comună de aderare la spațiul Schengen încă din ianuarie 2008. În iunie, Comisia Europeană a cerut la rândul ei intrarea în spațiul Schengen a României, Bulgariei și Croației. Vești bune pentru turiștii români care aleg să-și petreacă vacanța în Grecia vor sta mai puțin timp în vămile elene. Este promisiunea ministrului grec al turismului. Dacă până acum turiștii stăteau la coadă ore bune până să intre pe teritoriul elen, autoritățile se așteaptă ca acest lucru să nu se mai întâmple. Oficialul de la Atena consideră că odată cu redeschiderea tuturor punctelor de frontieră de la granița dintre Bulgaria și Grecia, traficul va fi împărțit și nu se vor mai forma cozi ca până acum. În plus, toate punctele de trecere a frontierei vor fi deschise non-stop. Animație pe piața imobiliară. Dacă închirierile de apartamente sunt în scădere vertiginoasă, vânzările de locuințe la bloc sunt în creștere. Există și o explicație pentru atingerea unui nivel minim al închirierilor, dar și pentru creșterea constantă a tranzacțiilor cu apartamente și a prețului lor, conform unui studiu al unei agenții de consultanță imobiliară. Cauza principală a modificării preferințelor oamenilor a fost închiderea activității educaționale și universitare, dar și posibilitatea de a lucra de acasă în această perioadă. Încă o repriză de ploaie înainte de caniculă, după un nou val de furtuni cu ploi torențiale, descărcări electrice și vânt puternic, vine căldura. Temperaturile vor ajunge chiar și la 37 de grade Celsius, iar disconfortul termic va fi mai accentuat. În acest interval ne așteptăm ca valul de căldură să se intensifice treptat în regiunile vestice și sud-vestice. Acolo va fi caniculă încă de mâine, 7 iulie, și disconfort termic accentuat. Vremea călduroasă implicând temperaturi la amiază de peste 30 de grade. Știrile continuă pe site-ul nostru gândul.ro, pe Facebook-ul Gândul și pe canalul nostru de YouTube. Nu uitați, suntem live și pe Instagram. Numai bine!